Avem aici nava aia veche a lui Dani, pentru că o salvasem și am învățat și noi cum să facem cu proiectorul și chestii. Ăsta e Dorel camionul. Am spus că ne-am apucat să facem raid-uri, tată, suntem forțoși. Baza destul de frumușică, din punctul meu de vedere, nu știu să vedem ce ziceți și voi. Salutare și bine v-am găsit la un nou episod cu Space Engineers. Haideți să vedem ce reușim să facem în episodul de astăzi. Oameni, zic așa un upgrade sau un update mare, nu știu. Nu la joc în sine, ci la ceea ce am jucat eu cu Dani offline. Am jucat destul de mult Space Engineers offline, ca am zis să fim și noi un pic mai avansat și chestii și triste. Bun, hai să vi le prezint, cred că episodul ăsta o să facem, că sunt destul de multe. Asta e mașina, o altă versiune a mașinii, știți voi, mașina pe care o aveam noi. Am schimbat-o complet, așa, să vedem și noi. Am schimbat-o complet, i-am pus aici niște motoare. Motoarele sunt diferite și puse altfel, ca să fie mai... nu mai fie așa înaltă, pe scurt. Bun. După care avem aici nava aia veche a lui Dani, pentru că o salvasem și am învățat și noi cum să facem cu proiectorul și chestii. Și acum am șters proiectorul. Dar plănuiesc să fac unul automat, aibă weldere sub el, să proiecteze și în momentul în care... în momentul în care proiectezi să construiască instant. Mai ales astea mici. Aici avem un curier. Cu el am testat prima dată și apoi cu nava lui Dani. Practic, eu aveam curierul salvat și am mai făcut unul, practic. Înțelegeți? L-am avut pe albastru. Și după aia am cecat și cu asta nava asta lui Dani. Chiar pe aici, în bază, nu cred că e nimic foarte... Nu, cred că cam așa era și înainte. Ce e diferit la bază este că e plină de motoare, după cum observați, pe toate părțile, și a fost adusă cu totul într-o altă zonă. Am făcut o bază mobilă și ne-am mutat. Baza veche era pe acolo, unde e la violet, unde scrie base. Sunt vreo 40 de kilometri în ce am văzut. 43. Suntem mult mai aproape de punctul ăla, știți voi, de unde era stația aceea de vindeam noi chestii. Bun, asta odată. Baza, cred că am terminat, nu cred că e nimic pe care nu l-am arătat. Dacă este, eu să vi-l mai arăt pe parcurs, că sunt foarte multe și am găsit cum mai scap, nu o să mai scape câteva. Asta e jack. Jack căruia i-am mai pus niște astea de short. Short, small. Short e, bun, micuțe. Small containere. Am făcut așa un plus de small containere și după aia am pus foarte multe rafinării. Sunt, cred că, undeva la 12 rafinării. De ce atât de multe rafinării? Pentru că el sapă foarte mult și are nevoie de spațiu. Nu are un spațiu așa de mare și nici motoarele nu sunt așa de ultra puternice. Poate că are vreo 2000 de tone, cam așa, parcă 3000, hai să zicem. Dar deja foarte greu. Așa că am zis hai să-i punem niște rafinării cu speed modul ca să se facă foarte rapid. Și vă dați seama cum trece piatra și toate alea, imediat o face. Așa îmi rămâne mie mult mai liber. Și adică dacă îl pun așa drept în jos, mă apuc și sap. Și dacă nu mai are spațiu, îl las un pic, o perioadă. El rafinează toate piatra și ce a adunat și după pot să-l scot liniștit, că să devine mult mai ușor. Și asta e cu jig. După care avem aici o bază. Noi practic ne-am mutat aici pentru că am găsit această bază. Eram într-o expediție cu Dani ca să ducem niște iteme la stație. Și am găsit această bază, care ne-a cam atacat pe noi. Înțelegeți voi că avea niște turete pe aici, parcă. Cred că aici am schimbat eu, ăsta am pus altul. Ne-am bătut cu AI-ul ăsta, că are un AI aici. AI Defender. Poți să-i spui, acum e al meu, poți să-i spun, atacă, nu știu, orice. Cu arme, cu cum vrei tu, la ce distanță și așa mai departe. Cum am făcut-o să fie a noastră, pur și simplu
Am dat cu ăsta, nu cu welder, cu grinderul. Am făcut așa și după aia am făcut-o înapoi. Ei, făcând treaba asta, devine a ta. Bine, trebuie să-i dai, să faci un bloc și după aia să-i dai undeva aici, îți apare, să-i dai claim. Dar trebuie să ai grijă la turetele alea, că îți dă bătăiță. Dar oricum, acum e mini-baza noastră sau ceva de gen. Și acum neapărat până, uite, vedeți turetele astea? Uite, asta aici, asta una, mai una aici, mai era una în interior. Și mai încercat eu cu Dani să mai luăm o bază, dar nu prea ne ești. Deocamdată, decât basta. Bun. Aici am săpat cu Jack și am eu un plan să încerc să văd dacă reușesc să fac o bază chiar așa sub pământ, înțelegeți? Deci acum să fac o bază sub pământ. Aici să fie oarecum o intrare, ca să mai aibă intrări așa, nava aia mare n-am cum să o bag eu, decât dacă s-a pur și simplu ditai craterul aici, ditai pătratul. Și cumva să-l las tu ca să se deschide, nu știu dacă reușesc, pentru că nu prea am posibilități în ce am observat eu la aici la Dors. Uite, avem asta cu hangar door, dar e cam mic, eu aș fi vrut ceva mult mai mare. Probabil astea de la DLC, nu știu, să văd dacă reușesc să fac ceva și dacă mi iese, dacă nu, nu știu dacă mai fac la fel. Bun, cu Jean nu-i nimic nou, Jean e tot Jean. Nu am schimbat nimic la el, se pare că mai pus niște motoare de astea ca să stai mai bine în aer, dar nu cred că am pus mai ceva la el. Iar ăsta este Dorel. Ăsta e Dorel camionul. Dorel poate să care destul de mult, destul de foarte. E dotat cu, câte are mătat? Are 6 aici, mai are 2 jos, deci vreo 8, cred că. 8 large cargo container. Așa, ce am mai pus lui Dorel, i-am pus aici frumos un ăsta de detector OR. Are și el vreo 3 giro ca să mai poți să-l sal sau să așa, o antenă. Are o scară pe aici pe care poți să te urci. Și mai are câte una și pe la uși. E destul de interesant și Dorel. Am pus 2 de-astea să mai stea cineva dacă e nevoie. Lumini și tot ce trebuie. Ca să aprindem luminile. Ok. A prins back-ul. E, papa, are și lumini pe față, ce să mai... uitați. Uitați. Bine, acum l-am făcut eu mai bine. Știți ce am făcut și nu prea foloseam eu de obicei. Uite, vedeți voi, dacă vă pe wheel. Eu le selectez pe toate ca să facă toate. Aveți aici streng. Dacă vrei să nu se lase camionul. Uite, dacă eu dau strengul ăsta pe mic. Uitați. Vedeți? S-a lăsat de tot, mama lui. Ei, dacă vrei să nu se lase, mări streng. Trebuie să-l dați chiar la max. Uite. Deja ați văzut că după la 15, așa, 20%, deja rămăsese sus de tot, dar i-am pus 100% ca să pot să îl duc și încărcat. În momentul în care îl încarc acolo, să pot să-l duc. Bun. Asta e cu Dorel. Așa, prezentare pe scurt, că v-am spus, sunt multe lucruri, sunt foarte multe, nu știu dacă am timp să vi le prezint într-un episod. De aici avem nava, musca noastră, care e complet altceva. Are un upgrade destul de mare, cu motoare, cu ion, peste tot puse frumos și toate cele, ca să nu avem probleme și să nu ne mai lovim. Poate să ducă, deci am duc eu până la undeva în atmosferă, la undeva la un 7.000 de tone, sau cum vine, mă. Deci așa vine. 7 milioane de kilograme, da. 7.000 de tone. Poate să transporte în atmosferă și mai mult ca sigur, aproape dublu, cred că în afara atmosferei, în spațiu. N-am că n-am testat, dar așa bănuiesc, că de obicei cam așa face. Am făcut și un speed modul de ăsta, nu speed mod, doamne, deci un driver de ăsta. Să pot să știți voi. Că sar cumva în spațiu, să ai o scurtătură de kilometri, câțiva mii de kilometri, ca să nu trebuiască să stau eu să merg așa, taca. Dar bine, asta în spațiu. Pe planetă, da, nu știu, n-aș vrea să încerc, dar o să testăm, o să mergem și o să testăm. Să vedem cum e și cu jump drive-ul ăsta. Mai avem cea mai
să zic așa, puternică navă. Eu i-am zis Minerul 200, deși n-are nicio legătură, dar n-am avut inspirație și i-am dat Minerul 200. El nu minează, el n-are cu ce să mineze, dar are vreo, câte avea mă, tată, 20 de-astea largi cargo container. Cred că sunt și pline. Da, o piatră. Foarte, foarte multe motoare. Foarte multe. Și el are un singur scop. Să ridice pe Jack. Jack minează când e îndreptat așa în jos. Iar eu după aia vin cu urâtul ăsta, deci cred că are 30.000 de tone. Da. Cred că zi bine, Oh, 30 de... Nu, 30.000, da. El are acolo jos, o să vă arăt eu, dar vreau să vă arăt câte kilograme are. Un conector și 4 piciorușe, dar în conector nu ține. Am testat odată și l-am avariat destul de rău pe Jack. Avea acolo jumate un conector, iar aici 4 piciorușe care să vină așa la maxim, limită. Lipește conectorul, să lipești piciorușele și îl pot ridica liniștit pe Jack, pentru că ridic destul de mult. Deci, cred că și în momentul de față, cred că până la un 40, cred că până la un 40.000 de tone sau cât o veni, poate să ridice. Acolo pe undeva, că l-am ridicat eu pe Jack plin și cu ce are el în el, pentru că așa l-am adus oarecum undeva aici. O să vă arăt că am mai construit câte ceva. Ăsta e Bigul Dani. Bine, e o copie a lui, că pe a lui e acasă. El om a construit o navă de luptă, micuță, nu cine știe ce gigant, care putem noi să ne luptăm și să mai facem noi câte un raid pe urâței acolo. Am spus că ne-am apucat să facem raid-uri, tată, ne suntem forțoși. Și o să vă arăt acum încă ceva nou, care n-am pe să știți. Cum funcționează ăsta? Da, trebuie să ai ăsta pornit și... Ați înțeles? Nu are mare complicătură. O să facem și noi una, să fie o navă de tip de ăsta la nostru, de luptă. Păi m-am stat să mă axez pe asta, eu m-am axat mai mult pe construcții de baze, de rafinării, nebunel de-astea. El a vrut să-și facă o navă de luptă și aia am mai construit aici la o bază, l-am mai ajutat și eu, că, da. Mai sunt chestii pe care încă nu le-a așa învățat el foarte, foarte bine. L-am ajutat și eu să-și facă aici o bază. O bază destul de frumușică, din punctul meu de vedere, nu știu să vedem ce ziceți și voi. Să vă prezint și pe asta. Și episodul viitor poate merge și noi să mai construim câte ceva, că deja v-am spus că sunt foarte multe. Bun, baza lui Dani. Totul a început în mare parte de la urâțenia asta. Aici. Ce e ăsta? E o gropiță, să zic așa, plină cu grinder. Bă, plină. Să zic plină. Care e scopul ăsta? E scopul de a pune orice navă aici. Sau orice bucată din bază de-aia cărată de noi, știi, voi acolo. Și efectiv astea o să desfacă complet în materiale. E un lucru foarte bun. Eu, dacă vrei să jucați jocul ăsta și vrei să scăpați de... Mai vreți voi să stați să dărâmați sau, nu știu, a explodat o lavă, s-a întâmplat ceva. O băgați aici și mai bine o faceți de la zero cu materialele ei. Adică recuperați materialele. Și același lucru aș vrea să fac, de-aia m-am spus, aș vrea să fac același lucru cu weldere și cu un proiector pus undeva să vină bine poziționat, să poți să proiectezi cu un ulei, să construiască nave. Când vii aici o bagi, să distruge complet, o face materiale, să zicem așa, steel plate și așa mai departe. Și zice, pe partea cealaltă, de exemplu, o construiești din nou, o proiectezi dacă o ai salvată și o construiești. Vii cu nava, nu știu, avariată, ai explodat un motor, s-a întâmplat ceva. E mult mai simplu și ești sigur că s-a făcut 100%. Și eu așa aș vreau să încerc și vreau să fac treaba asta. Bun, ce mai are baza lui Dani? Are aici o turetă
Are și pe partea aceasta o turetă. Cred că ați văzut astea de farm oxigen, deși nu știu dacă are foarte mare nevoie. Dar să fie acolo. O scară de asta frumușică. Bine, e cam zigzag, dar am zis să nu vină lupul la el direct, că na, poate să urce și lupul pe scară. Doi conectori aici sus. Unul e mai sus, unul e mai jos, că na, așa s-a putut. Bun. Și intrăm în bază. Nu are extraordinar de multe, pentru că nici n-a stat el să-și facă foarte, foarte multe chestii. De-abia și-a făcut astea pe aici. Dar nici înăuntru, la Crio. Astea toate cele, smart cargo, artilerie, assemble-uri, are tot ce vrea el în bază pe aici. Vedeți voi, are toate alea pe jos pe acolo. Aici activă în grinderul ăla. Acolo. Are și un mic hangar. Adică nu numai aici sus, mai și aici jos. Unde poți să vii cu rover sau cu o altă navă să faci înăuntru. Uite aici butonașul și se deschide hangarul. Haide băi, deschide-te. Deschide-te aici așa. Bine, poți să intri și pe partea aia cealaltă de sus pe scară. Și aici avem 4 conectori. Mai este de lucru, vă dați seama, dar... Na, eu zic că e bine până acum. Reușit să... Oh, și nu am arătat nava asta, doamne, arma asta mai mare. E un Canon. Na, asta când trage face bum bum. Are două aici așa. De ce le-am pus? Pentru că noi ne-am pus cam rău cu o facțiune din aia. De că noi tot, să zicem așa, nu piratăm, sună ciudat, nu știu. Noi prăduim baze din alea, ne-a cam scăzut prietenia cu ei. Și acum mai dau și pe aici din când în când ne găsesc. Dacă vă întrebați de ce e unul ăsta aici jos, aici am încercat eu să fac un fel de ăsta de minează care să se rotească și făcusem o linie de drill-uri. Și când l-am ridicat, mă rog, prima dată am pornit drill-urile și am făcut o linie, după aia l-am ridicat și s-a mișcat un pic și am pasat repede jos. Efectiv am mai făcut o linie, l-am făcut un pic invers. 61 în 1, deci nu e pur și simplu, nu e intenționat unul ăla. A fost o idee să încerc să fac ceva, dar n-am mai ieșit cum am vrut eu și am renunțat la idee. După aia am construit minerul la 200, de v-am spus de el. Iar aici a săpat Jack. Bă, dai tata, ne-ai pus și tu lumini pe ăsta. Un bec n-are. Aici a săpat Jack. Ce avem aici? Magneziu și gheață. O să ne trebuiască gheață înseamnă că venim cu mine de la mic să facem aici frumos. Am vrut să vă arăt cum sapă Jack. Și aici săpa cam jumătate din cât poate el să intre în adâncime. Ei pot să facă un titai craterul. Putem să facem foarte, foarte ușor rost de resurse cu Jack în momentul de față. Pentru că el poate să sape și orizontal, dar și vertical. Iar vertical, dacă călorim cu minerul la 200, v-am spus, nava aceea, putem să săpăm foarte mult, putem să, nu știu, să facem 4 de astea, uite cum a fost acum groapa aceasta pătrată. Bine, o să fie mult mai adâncă, pentru că cred că decât jumătate l-am băgat pe Jack. Am băgat pe Jack că să ajungem noi acolo, la gheață și la ăla, să putem să venim cu nave de alea mici. Dar nu contează neapărat asta, dar putem să facem, nu știu, 4 de alea, 8, 9, o să sap foarte mult. Adică și pentru bază eu îl folosesc pe Jack și la tot l-am folosit. Dacă l-am folosit de mult, am stăs foarte, foarte multe resurse, că nu mai duci lipsă de resurse. Dacă trebuie să te gândești câte motoare și câte astea am făcut pentru fiecare navă, pentru fiecare chestie și la baza lui Dani, că vă dați seama. A strâns resurse, dar am strâns resurse tot așa, cu Jack, unul cu altul și am consumat, n-am stat, bă, asta e aici, aia adunat tu, ăsta e ce am adunat, la grămadă, tată. Și noi tot avem o grămadă de resurse, o grămadă de stil, o grămadă, bine, am mai luat și din bazele alea că
La baze mai mă duceam cu Jean, eu. Eu veneam cu Jean și Dani venea cu un urât ăsta ca să dărâme baza. După ce dezactivam baza și mai luam noi cei mai voiam după ea, îl foloseam pe Jean să luăm toată baza, gen, să luăm toate resursele și foloseam grinderele de la Jean și tăiam toată baza aia. Din era... Da, noi am făcut o grămadă de resurse. Avem resurse foarte multe și... Bă, o să mai și consumăm, vă dați seama că eu numai cât o să-mi ia mie ca să consumăm, ca să folosesc, de fapt, ca să fac... vreau să mai fac o bază aici. Asta să fie o bază mobilă și să fac o bază ceva mai mare. Nu știu dacă o să-mi iasă, v-am spus, nu știu dacă o să-mi iasă, pentru că eu aș vrea porți, n-aș vrea să lăsați așa un hău. Mi se pare un pic aiurea. Vedem dacă mi iese. Dacă mi iese, o să fie șmecherie. Dacă nu, o să facem tot așa una în exterior. Cumva. Hai să vă arăt pe aici ce resurse am strâns. Da, astea sunt cele 4 largi și containere. Deci uitați-vă numai aici, uitați-vă cât fier. N-am mai avut loc să mai pun. Lângă rafinărie și astea, nu mai era spațiu. Și pe aici o grămadă, la fel. Aproape jumătate, aproape. Ăsta aproape la fel, plin cu steel plate și cu tot ce am mai adunat noi. Bine, steel plate-ul de fapt nu e, că n-am mai avut loc în cufăr. Deci l-am pus aici, care e un cuvăr separat doar de steel plate. Uraniu, nu mai avem nevoie, că zic eu o perioadă, având în vedere că avem 4000 și ceva. După ce s-a rafinat tot uraniu, cam cu atât a rămas, bine, ceva mai mult, dar ai consumat. Și în rest cam asta e, bă, oameni. Am vrut să vă prezint tot ce am mai făcut eu cu Dani pe offline, ca să fiți și voi la curent, să zic așa. Data asta mai luăm o pauză de la a juca offline și o să mai jucăm și pe online. Mai ales în construcția bazei și vedem ce mai, poate vă luăm și pe voi la un raid, să vedeți voi. Vedem dacă e Dani disponibil. Poate episodul viitor o să mergem la un raid ca să vedeți voi cum raidăm noi, să zicem așa. Bun, până data viitoare. Dacă v-a plăcut episodul, dacă vă place Space Engineers și dacă vreți să mai facem episoade cu Space Engineers, nu uitați să apăsați butonașul de like, să vă abonați la canal. În descriere găsiți link-uri către grupul de Discord, iar noi o să ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!